Dublus Robotics prezintă TN10 Pro, robot de curățare autonom. Carcasă ultradurabilă. Design compact. Cel mai îngust din clasă. Navighează sub spații de 50 de centimetri. Sistem de curățare pe partea dreaptă. Ajunge mai aproape de pereți. Curățare perfectă a colțurilor. Curățare 3 în 1. Curățare puternică. Mătură și aspiră. Aspiră covoare. Design optimizat al fluxului de aer. Perie rotativă robustă. Rezultate superioare de curățare. Separare deșeuri umede, uscate. Comutator mod manual, automat. Sistem IoT. Compatibil cu lifturi și porți. Auto-întreținere. Reîncărcare automată. Doc de încărcare. Stație de lucru. Curățare programată. Funcționare complet autonomă. Dublus Robotics. Energia viitorului în curățenia autonomă.